avem nevoie să ne asumăm drumul, pentru că nu mai putem să schimbăm ce a fost și experiențele care ne-au dus în anumite trăiri, ci ce putem să facem este să ne luăm de mână pe noi și toate părțile noastre care au fost rănite și îndurerate și să mergem împreună către ce vrem să creăm în viața noastră. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la un nou podcast pentru suflete. Să știți că în această seară vine doamna Ana Werzberger și alături de dânsa vorbim despre toate terapiile pe care dânsa le cunoaște, care cumva mișcă partea nevăzută din om. Bună seara! Bună seara! Îți mulțumesc foarte mult că ai ajuns la podcast pentru suflete și te recunosc că duci în lume ceea ce ai învățat și curajoasă duci mai departe ce ai observat că este util, chiar dacă vorbim de planul nevăzut. Îți mulțumesc pentru invitație și mă bucur foarte mult că pot să fiu acest mesager către oameni. Ce înseamnă pentru tine această parte nevăzută? Pentru mine această parte nevăzută înseamnă acasă. Înseamnă să mă întorc acasă în spațiul acela de iubire totală care pur și simplu te conține și te ghidează în această lume palpabilă. Uh-huh. Dar e un drum anume? Are o adresă acela casă? Nu e un drum anume, pentru mine au fost mai multe experiențe adunate care m-au făcut să trăiesc și să experimentez acest acasă. Una dintre ele a fost, pot să zic așa, experiența care a schimbat cu totul interacțiunea cu acel acasă și acest acasă. Și aceea eram într-o sesiune de autotratament Reiki și am intrat într-un spațiu pur și simplu de lumină și de iubire în care în acel moment am simțit pentru prima dată o forță și o putere și un sentiment de bucurie pe care nu-l experimentasem niciodată. Și știu că în acel moment am spus, este minunat să fiu aici, eu îmi doresc să stau aici. Și atunci am primit un mesaj și acel mesaj a fost, ai de adus ce ai experimentat aici, acolo unde ești acum. Și am ieșit din acea meditație. Dar cum ai ajuns să trăiești acea experiență? Făcându-mi autotratamentul Reiki. Am înțeles, dar de ce ai ajuns să-ți faci acest autotratament? De ce am ajuns să fac acest autotratament? Nu știu să zic de ce am ajuns pe calea Reiki, dar am simțit, tot timpul am simțit direcția în care am nevoie să mă duc. Și în momentul în care am auzit de această tehnică, că este o tehnică energetică, că lucrează prin intermediul palmelor asupra corpului și că îți aduce o stare de liniște, de destindere, de relaxare, aveam nevoie să merg în acea direcție. Și mergând în acea direcție, de la primul contact cu această energie, am simțit că este pentru mine și este în drumul meu această conexiune cu această energie. A vorbit direct către sufletul meu, ca să spun așa. Dar această căutare de care tu vorbești, de obicei oamenii ajung la ea când se simt îndurerați, blocați sau vor să înțeleagă de ce anumite evenimente s-au întâmplat și ei au fost martori la ele. În cazul tău, totul a fost minunat și ai avut nevoie de un plus de cunoaștere? Nu, nu, n-a fost minunat. În cazul meu a fost exact căutarea aceasta pe care ai spus-o tu. A fost durere, a fost suferință, a fost foarte multă lipsă de înțelegere a unor dinamici din familie, asupra cărora aveam nevoie să îmi aduc claritate și să pot să experimentez o stare de liniște interioară. Și drumul ăsta de la durere către dorința de a experimenta o stare de liniște interioară a cuprins și partea aceasta de Reiki.
Să înțeleg că ai ajuns la concluzia că ceea ce trăiești este dat de cum te percepi tu pe tine și nu cum te influențează exteriorul, pentru că pornind de la premisa că oamenii sau evenimentele din exterior ne modelează trăirile noastre și ei sunt de vină pentru că s-a întâmplat o situație, tu totuși acum ai reușit să fii invers, să-ți reglezi interiorul și să fii coordonatorul propriului tău sistem. Da, acum da, dar este vorba de foarte mulți ani în care eram în același punct de X, Y, mama, tata, oricine este de vină de tot ceea ce se întâmplă, mai puțină asumarea mea. Și da, acum am înțeles că fiecare dintre noi avem un moment în care avem nevoie să ne asumăm drumul, pentru că nu mai putem să schimbăm ce a fost și experiențele care ne-au dus în anumite trăiri, ci ce putem să facem este să ne luăm de mână pe noi și toate părțile noastre care au fost rănite și îndurerate și să mergem împreună către ce vrem să creăm în viața noastră. Că e o variantă în care pot să rămân să stau să mă plâng și să stau în spațiu de victimă, și e varianta în care pot să aleg să mă duc în altă direcție, fiind creatorul sau co-creatorul vieții. Problema socială este dată nici de cum de aceste două variante, ci de procesul prin care ajungem la ele. Ne este familiar cumva să ne plângem o rană, însă nu ne este familiar să ne vindecăm o rană. Adevărat. Și atunci mi-ar plăcea să știu de la tine cum a fost tot drumul acesta de cunoaștere, pentru că tu ai spus că a fost un drum lung. A fost un drum lung, da, este în continuare și sunt convinsă că drumul ăsta se va încheia doar în momentul în care facem tranziția către alte planuri. A fost un drum provocator. Nu este cu unicorni și zâne și scântei luminoase, este cu plâns, este cu durere, este cu neputință, este cu a te sfârma în corpul fizic, a simți pur și simplu că te dezintegrezi și apoi să te ridici din acel spațiu. Este cu a sta cu tine, cu toate momentele dureroase și toate momentele de care ai vrut să fugi și să te ascunzi și să le iei. Să le iei și să le ții, nu să le accepti, nu să fii de acord cu ce s-a întâmplat, ci pur și simplu deci asta a fost pentru mine și atunci din asta a fost pentru mine să poți să te reîntregești tu ca să mergi mai departe. Această transformare are ca principiu alchimizarea durerii în speranță? Adică până nu înțelegi cum funcționează durerea aia, să știi ce a provocat-o, n-ai nicio șansă să o dezinstalezi dacă nu știi principiul de instalare? Poți spune că da, pentru că doar în momentul în care tu stai cu o zonă dureroasă din tine și o cunoști la nivel de gânduri, de senzații, de emoții care ți le răscolește sau ți le trezește în corp, doar în acel moment tu poți să faci o alegere ca să te duci către altceva, către un lucru pe care tu îl vrei să fie constructiv și bun și folositor pentru tine, pentru că tu deja cunoști zona care nu este constructivă și bună și folositoare, și prin corp, dar și prin energie și prin trăirea experienței. Oamenii care trec cu bine de astfel de evenimente dureroase și ajung să înțeleagă, cumva devin deținătorii unor hărți pe care vin și sub formă de indicatori le oferă și celorlalți care sunt îndurerați și au fost cumva și ei în punctul în care se află mentorul. Dar întrebarea este, la ce ne ajută real, din punct de vedere colectiv, toată această înțelegere
a durerii? Ce întrebare faină și ce frumos ai formulat cu hărțile. Nu m-aș fi gândit niciodată la chestia Nici, asta. dar e spațiu. Mă A, folosesc de puterea spațiului. exact, a ieșit. Personal, la ce consider că ajută la nivel colectiv acest lucru este că am avea o înțelegere mai profundă asupra modului de raportare față de noi înșine și față de ceilalți. Dacă am fi conștienți de ceea ce produce de ceea ce te duce anumite Experiențe? Da, de ceea ce anumite experiențe te duc ca să experimentezi ca și durere, vreau să cred că nu ai mai alege să faci experiențele respective. Și pur și simplu, prin această schimbare, prin această alegere, ceea ce se întâmplă este că se face ca un salt de cunoaștere, de vibrație, de energie în care să te poziționezi. Adică te duci într-un loc în care alegi să fii bun, în loc să alegi să fii rău. E un plan evolutiv până la urmă. Interesant este că dacă oamenii reușesc să facă aceste salturi, având ca și combustibil durerea, ce facem noi, cum mai evoluăm în momentul în care vom folosi iubirea ca și combustibil? Pentru că iubirea nu doare. Cred că pur și simplu am merge în niște spații pe care nici măcar nu putem să ni le imaginăm în momentul în care suntem în acea zonă dureroasă. Pentru că în momentul în care te lași în brațele iubirii și ceri să fii ghidat dintr-un spațiu de iubire, e ca și cum se deschide o nouă realitate în fața ta. Prin interacțiune cu alți oameni, prin direcții noi în viață, prin a lăsa în spate poate anumite relații, joburi, contexte și pur și simplu a te îndrepta către cu totul și cu totul altă realitate. Dar în momentul în care ești în durere, nu vezi spațiul ăla. Ana, din punctul tău de vedere, cine crezi tu că a vrut să îngrădească iubirea în oameni ca ea să nu iasă la suprafață? Suntem noi proprii autosabotori? Ce îmi vine ca și răspuns este ego-ul nostru. Partea noastră asta de personalitate care vrea să aibă control asupra tuturor lucrurilor prin informații, prin cunoaștere la nivel cerebral și mai puțin prin partea asta de simțire și conectare cu corpul. Deci cumva este parte din noi, ci nici de cum o parte care să controleze mase. Eu cred că da, că este vorba despre această parte din noi. Păi și dacă e parte din noi și noi o avem și o mai și hrănim, nu există posibilitatea să creăm un egregor atât de mare încât să ne conducă după pe toți? Pentru că noi am contribuit la? Există posibilitatea să se poată crea și să fie partea asta de egregor, dar aici intervine partea de alegere. Dacă aleg să mă duc într-o direcție pe care nu o cunosc sau aleg să rămân loial unei direcții pe care o cunosc, chiar dacă este dureroasă. Că de cele mai multe ori ceea ce facem este că noi ne întoarcem la nivel de senzații și de trăire acolo unde este dureros, pentru că avem deja mecanisme pe care le-am folosit pentru a putea ieși din acel spațiu și tot timpul ne reîntoarcem către familial, adică nu tot timpul. De cele mai multe ori ne reîntoarcem către familial până reușim să ieșim un pic din bulă și să facem un pas diferit și apoi încă un pas și încă un pas ca să putem să creăm o nouă autostradă. De cât timp
beneficiezi de forma aceasta De care formă? pe care o ai în cunoaștere? Când au început să se așeze lucrurile și să ai cele mai importante aha-uri? De peste 10 ani. Am început acest drum când eram foarte tânără, la 20 de ani. Venind ca o presiune a vieții de atunci? Da, venind ca o presiune a vieții de atunci, da. Bun. Ne raportăm la viața de atunci, știi la ce fac referire și vreau să știu, comparativ cu perioada de atunci, care sunt regulile vieții pe care tu le folosești, pe care le foloseai atunci, pe care le folosești acum. Regulile vieții pe care le folosesc acum sunt legate de ancorarea în corp. Această ancorare în corp este printr-o scanare pe care o fac așa acum, cu ochii închiși, în care văd unde sunt și cum sunt. Alegerea direcției în care vreau să mă duc și să acționez, asumarea direcției pe care vreau să o urmez și lucru concret pentru a obține ce-mi doresc în direcția pe care mi-o creez. Atunci eram complet deconectată de Tine. De mine, de corp. Consideram că ceilalți sunt responsabili să mă ajute și să intru și să mă duc pe o anumită direcție, că ceilalți au nevoie să facă lucruri pentru mine ca eu să pot să reușesc și cumva puterea era către ceilalți și nu era către mine. Adică nu mă învățase nimeni că am nevoie să mă împuternicesc ca să mă duc, să acționez, să-mi asum, să văd ce simt, să văd ce fac, să văd unde greșesc, să văd cum pot să schimb în momentul în care greșesc ceva. Dar care este raportul cu exteriorul azi? Raportul cu exteriorul? Este că sunt deschisă către exterior față de atunci când eram închisă și mi-era frică că exteriorul mă poate răni. Și a fi deschis ce înseamnă? A fi deschis înseamnă a te prezenta cum ești tu, a-ți exprima sentimentele, trăirile și stările pe care le ai, a primi critici și care nu sunt neapărat constructive sau care să te susțină, fără să consideri că nu ești bun de nimic. Fără să le iei personal. Fără să le iei personal, da. În funcție de rănile pe care le vindecăm, automat că răspundem diferit. Că dacă avem o rană activă de umilință, așteaptă-te să se întâmple tot ce... Dar Corect. Sigur că acolo ajungem să identificăm programele doar dacă lucrăm cu noi. Da. Tu astăzi te ocupi de yoga, Da. de lucru cu energiile Da. și de citirea în aură. Da. Doar astea 3? Nu. Ia spune-mi tu, te rog, care sunt toate? Care sunt toate? Este Sau așa... care te reprezintă? Este un cumul. Pentru că m-am dus în mai multe direcții și în momentul ăsta nu pot să-ți spun că fac un singur lucru, ci pur și simplu, exact, în programul tău, integrez în programul meu, în interacțiunea cu oamenii sau în cursurile pe care le susțin, aspecte din partea asta de NLP, că am făcut formare pe partea de NLP, sunt coach,
aspecte din partea de yoga, adică yoga la nivel fizic, asane, respirații, partea de yoga nidra, meditație ghidată. Integrez partea de energie prin zona asta de Reiki și citirea în aură și Theta Healing și remedii florale Bach. Integrez partea de sunete, pentru că fac și parte de terapie prin sunete, cu gonguri și boluri tibetane și mai am așa câteva lucruri, dar unul dintre ele care completează paleta asta pe care o fac eu este terapia cu îngeri, adică conectarea cu energia îngerilor în diversele acțiuni pe care le fac. Dar nu pot să zic că fac una. Am, de exemplu, ședințe în care fac terapie Reiki sau terapie sonoră sau doar ședințe de yoga. Dar depinde pentru ce Pentru că interacționăm. deschizi spațiu și în funcție de percepție, nu? A fiecăruia, exact, ca mijloc și de nevoie. comunicare, te duci Mă duc pe în canalul direcția, respectiv. exact. Dar cum funcționează terapia prin sunet? Este o formă de terapie care recent am intrat în direcția ei și îmi place foarte tare. Când am ajuns în această formare, ce a ajuns către mine de fapt a fost că, de fapt, ce mi s-a reamintit a fost că devină un canal de lumină, de iubire, ca prin tine să curgă sunetul către ceilalți oameni. Adică sunt boluri tibetane, sunt gonguri și în modul în care tu începi să cânți, evident, sunt anumite tehnici pe care le înveți, dar după ce înveți tehnica respectivă și începi să lucrezi cu instrumentul respectiv, tu ai nevoie să asculți instrumentul respectiv și modul în care să lucrezi la el mai departe pentru omul respectiv. Se pot face terapii, să zic, de grup, în care doar se ascultă sunetul și oamenii sunt expuși la vibrațiile pe care bolurile, gongurile, hang drum-ul, coșii și alte instrumente muzicale le scot și atunci acea vibrație ajunge către oameni prin intenția cu care ai deschis spațiu și cu care ai creat evenimentul respectiv, sau poți să lucrezi individual pe o singură persoană cu bolurile și cu gongul, lucrând printr-o intenție, așezând instrumentele într-un anume fel pe lângă oameni și ducându-te cu bolul, de exemplu, care vibrează pe zone din corp care îți răspund la nivel de energie. Dacă ne folosim de canalul auditiv ca mijloc de a transmite o informație, de a rezolva, noi avem această putere oare și prin propriul nostru sunet? Da. Da. Pentru că am observat de multe ori că oamenii își schimbă vocea într-un proces terapeutic în funcție de vibrația care vine să-i deblocheze celuilalt acea zonă încât să aibă sens cuvintele. Da, avem și noi înșine, fără să avem interacțiune cu altcineva, folosind vocea noastră, cântând, incantând, țipând, vorbind, depinde ce vrem pe ce vrem să lucrăm, avem această putere. Da, sunetul are o vibrație foarte mare. Mă gândesc că acum la situațiile de acasă, situațiile din cotidian, în care vine cineva și țipă la tine că nu ți-ai făcut task-ul cum trebuie, că n-ai dus gunoiul la timp, că nu ai făcut aia. Imediat sunetul prinde o nouă formă, dar cumva prinde acea formă involuntar pentru că vrea să echilibreze partea furioasă din interior. E posibil. E posibil pentru că în momentul în care începi să-ți schimbi tonalitatea, de fapt nu echilibrează partea furioasă din interior. În momentul în care tu începi să-ți schimbi tonalitatea, ce se întâmplă este
adică dacă te duci către a țipa și către a-ți pierde cumpătul, este că tu pierzi din puterea pe care ai putea să o ai în interior și să transmiți mesajul mai departe, într-un mod în care omul respectiv să și facă ceea ce tu vrei. Pentru că de cele mai multe ori când noi începem să ne pierdem cumpătul, cumva cuvintele nu mai ajung la urechile celorlalți oameni și se opresc. E ca o barieră de protecție care se face. Și aici este vorba despre un autocontrol pe care tu ai nevoie să-l dezvolți în a transmite mesajul către exterior. Și acolo te ajută mintea. Și acolo te ajută mintea, da, și controlul sau lipsa controlului pe care ai asupra minții. A fost foarte interesant că ai spus că pierzi controlul sau pierzi parte. Și mă gândesc printr-o analogie, doar prin a pierde poți renaște? Doar dacă ai pierdut poți să reconstruiești acolo ceva? Păi da, că ai nevoie să dai drumul la ceva ca să poți să reconstruiești, pentru că dacă nu dai drumul la o intensitate sau la o stare, nu ai ce să reconstruiești, ci ai doar cum să construiești pe ceea ce deja este și să mergi mai departe. Poți să-mi spui, te rog, de ce vin oamenii să lucreze cu programul tău? Ce îi împinge? Frica, cunoașterea, Anxietatea. anxietatea? Da. Ok. Frica, da. Partea asta este... Eu am trăit foarte mult timp în frică. Am cunoscut frica la nivel visceral și la nivel de trăire și de oprirea respirației, ca să zic. Adică atac de panică? Atac de panică, da. Și Dar era pe un fond real sau? era pe un fond real, da, nu era pe un fond imaginar. Și cumva, trecând peste partea asta, prin ceea ce fac eu, îmi este ușor să susțin oamenii care sunt într-o stare de frică, de anxietate, de stres destul de mare, care duce tot în partea asta. Am observat că sunt oameni care nu pot identifica sursa fricii. Și spun, mi-e frică. Și tu îi întrebi, bine, ce simți, de ce ți-e frică? Nu știu să spun, dar mie mi-e frică și s-au blocat acolo. Poți să-ți dai seama prin acest program care este cauza fricii? Categoric, da, dar poți să-ți dai seama și poți să conștientizezi dacă este o frică reală sau dacă este o frică imaginară. Sau dacă este pur și simplu o frică experimentată și netrecută și energia ei te ghidează în continuare în momentul prezent. Pentru că din tot ce am văzut și din tot ce am lucrat, în momentul în care o parte din tine care a trăit o frică mare și acea parte din tine încă nu este lucrată sau încă nu te-ai dus către ea ca să-i acorzi atenție și să stai cu ea, când interacționezi într-o situație, nu știu, uzuală, poate, se poate activa acea stare din tine și tu răspunzi într-o situație uzuală care nu ar fi fost necesară, nu știu, adică n-ai fi avut nevoie de o anumită reacție Poți intensă. să-mi dai un exemplu concret? Când e mai ușor să înțelegem. Corect. Așa, deci, de exemplu, dacă în trecut trăiam o stare de frică când auzeam țipete în casă, dacă în momentul prezent vine cineva și țipă și eu încă nu am lucrat cu țipetele mele din casă din trecut, eu pot să intru în aceea stare la nivelul corpului pe care o experimentam atunci, dar țipătul sau vocea mai ridicată din momentul prezent să nu aibă intensitatea care era pentru mine în momentul trecut. Bun.
Doar că există posibilitatea ca în urma informației date de tine, să presupunem că mi-e frică de țipete, eu să duc acea frică și să ajung să o proiectez sau să se manifeste printr-o fobie de altceva și să mă facă tocmai să nu mai înțeleg nimic? Adică ajung să am fobie de șoareci. Poate să fie cauzată acea fobie de la cu totul altă frică? În realitatea mea nu s-a întâmplat cu șoareci. Dar uite că dintr-o dată mie mi-e frică de șoareci. Și să aibă legătură cu faptul că nu știu. Nu știu să-ți răspund la această întrebare dacă sunt legate, dar ce știu să-ți spun este că în spatele unei fobii sunt anumite trăiri și poți să identifici ce se întâmplă în spatele, ce trăiri sunt existente în spatele acelei fobii. Dar întotdeauna lucrurile pe care noi le rezolvăm, ele au un raport de 1 la 1 sau au o dinamică în spate? Au o dinamică în spate. Au o dinamică, corect? Da, au o dinamică, nu e de 1 la 1, nu e că m-am dus și că am rezolvat. Într-un moment din viață rezolv o parte de țipete, după care în alt moment din viață poate mai mă activează ceva din țipătul ăla și este ceva mai profunzime în care am nevoie să mai rezolv. De asta ziceam și la început că drumul ăsta practic nu se termină niciodată de vindecare și de reașezare și de reconectare cu tine. Am reținut că te-ai apucat de vreme de astfel de, nu știu, să înțelegi informațiile și am observat că oamenii, în momentul în care se schimbă dinamica familiei, apare un copil, tocmai atunci cabinetele sunt pline de pacienți. Și vreau să te întreb, de ce? Râd acum pentru că e fix așa. Am zis, dacă nu făceam o mare parte din lucruri până să apară copilul meu, nu știu cum aș fi reușit să fac față cu el și să-l susțin. Pentru mine el este unul dintre cei mai mari maestri și cea mai bună școală de dezvoltare personală prin care am trec și probabil voi trece în continuare. Și nici nu-și cere bani. Deloc. Chiar mă invit așa cu nonșalanță să nu mă uit la... uit Nu ești pe programare, nu ești pe nimic, primești zilnic. Din tot ce ai nevoie. Da. Dacă mă întreb de ce, este pentru că din tot ce am experimentat este că retrăim acele perioade și noi înșine dintr-un rol presupus de adult. Doar că nu știm dacă suntem neapărat în spațiul ăsta de adult, ci am rămas în spațiul ăla de copil, nevindecat și cu durerile copilului care are nevoie de iubire și protecție. Și în momentul în care se întâlnesc doi copii, poate unul de 5 ani, tu, așa zis-o adult, și copilul de o lună, 2, 3, un an, 2, îți dai seama că nu are cum să fie acolo o parte de susținere, o parte de ușurință, o parte de curgere și din perspectiva mea, din cauza asta se întâmplă așa. Dar în momentul în care, să presupunem că ai un băiat și ai trecut tu cumva, nu prin procese terapeutice, dar cumva ai trecut de etapa de creștere, are 20 de ani, se căsătorește. Mamă, vine nora. Deja scoate la suprafață alți demonași din tine, informații negative. Când devine prea târziu să deschidem cartea? Eu cred că e o întrebare grea. În capul meu se mișcă informațiile acum la modul că primul lucru pe care vreau să zic, eu cred că nu e niciodată prea târziu dacă alegi să te duci într-o direcție și vrei să faci ceva în bine și să schimbi,
partea asta, dar la un moment dat poate să fie prea târziu dacă, nu știu, poate relația cu copilul tău nu mai este una funcțională sau cred că prea târziu este în momentul în care ai pierdut relația cu copilul și nu mai este funcțională, nu mai ești în spatele lui și să poți să-l susții și să îl auzi, să fii lângă el, să-l îndrumi, să-l ghidezi. Adică sunt mai multe părți din mine care dau un răspuns la partea asta, la întrebarea asta a ta. Îți mulțumesc totuși că mi-ai spus asta. Știi, vorbind despre control, ne dăm seama că acesta are definită o limită. Întotdeauna. Controlul are o limită. Spiritualitatea nu se folosește de control. Care devine limita? Spiritualitatea nu se folosește de control. Din control. Din control. Nu înțelegeam. Da. Okay. Nu folosim controlul în spiritualitate. Și majoritatea oamenilor spun, în momentul în care te predai controlului, nu mai ai nicio treabă cu el, te îngădui divinității, lui Dumnezeu, voinței, sinelui, atunci vei înțelege real ce înseamnă viața și o poți percepe la o capacitate mult mai mare. Nefolosind acest control, totuși, care este limita? Când ajungem să o luăm, să ne dezintegrăm din mase? Când ai spus partea asta să ne dezintegrăm din mase, te referi la faptul că nu murim. Să nu murim, da? Deci nu te referi la partea nu murim. asta, Ne ci te izolăm, referi la... ne ducem în pădure, rămânem în pădure. Ok, am înțeles la ce te referi. Sau acolo totuși ne mai folosim de minte un pic și de ego un pic? Este o întrebare foarte faină. Pentru că din ce am văzut la mine, există oscilații. Există momente sau perioade în care pur și simplu te lași ghidat de, exact cum ai spus, de iubire, divin, Dumnezeu, univers, sine, cum vrei să-i spui, și vezi cum se deschid ușor lucruri către tine și lucrurile devin diferite. Și există momente sau perioade din tine în care te închizi și începi tu și vrei să ai control asupra tuturor lucrurilor din viața ta. Personal, în momentele în care am vrut să am control asupra lucrurilor din viața mea, nimic n-a mers. Absolut nimic n-a mers. Toate ușile s-au închis, toate lucrurile s-au blocat, pur și simplu nu mergea, totul stagna. În momentele în care spuneam da, mă deschid și cer ghidare, arată-mi unde să mă duc și ce să fac, se întâmplau lucruri pentru mine și pentru existența mea. În interior era o ușoară stare de neîncredere, dacă pot să spun, știi? Pentru că e ca și cum te arunci în gol. Și zic, mă duc. Păi nu vreau să mă duc relaxată în gol. Dar e ceva care e mai mare și care mă ajută în golul ăla de a mă lăsa în față. Dar eu zic că este o parte de... ca un balansoar. Câteodată e așa, câteodată e așa. Vorbind de oscilații, poate că tocmai că oscilațiile sunt echilibru, dacă ne raportăm la bătăile inimii, dacă ne raportăm la pauza dintre două gânduri? S-ar putea să fie. S-ar putea să fie partea asta de echilibru. Că echilibru este las ceva ca să iau ceva, nu e tot timpul mă duc către ceva. Am nevoie să las ceva, să primești ceva. Las, primesc, las și este un punct acolo, pentru un moment. Asta mă duce cu gândul la vorba bătrânilor care trăiau la sate, nu doar, care spuneau întotdeauna când aveau evenimente grele, lasă că vor veni și vremuri mai bune. Cumva ei se ancorau și proiectau ceva
care sigur se întâmpla. Da. Pentru că din zona aia de nefast, că nu s-a făcut grâu, ei își doreau, proiectau și afirmau că lucrurile se vor îndrepta. Se vor îndrepta și vor merge către mai bine. Exact. În ziua de astăzi știm că motivația, având în vedere că se fac studii acum pentru orice, este cumva comparată motivația cu mașina Dacia, că, bă, te urci în ea, mașina Dacia de pe vremuri, da? Așa. Că te urci în ea, dar nu știi când te lasă. Și întorcându-mă la programele pe care tu le ai, oamenii vin motivați să schimbe. Dar câți rămân în aceste programe și câți renunță după primele ședințe? Și gândește-te un pic într-un raport și de mase, nu doar în lucrul tău personal cu ei. Dacă mă raportez, o să-ți răspund prima dată, dacă mă raportez în lucru personal cu ei, marea majoritate rămân. Dacă mă raportez în raport de mase, depinde dacă în timpul în care au interacționat cu tine în programul pe care îl faci, au primit ceva care a schimbat, au primit o direcție, au primit o susținere, au primit un instrument, au primit ceva, acel ceva concret care a schimbat ceva în ei profund și vor să meargă mai departe după. Pentru că în partea asta așa de explorare interioară ai nevoie de susținere. Poate nu săptămânală, știi, dar ai nevoie ca din când în când, în momente în care motivația scade, să vină cineva să zică te văd. Am văzut unde ai ajuns, am văzut progresul pe care l-ai făcut, uite, mai poți face lucrul ăsta mai departe. Și atunci e ca și cum mai primește un boost. Sunt și oameni care pot să facă singuri acest boost interior de a-și crește motivația prin faptul că văd un rezultat care îi ajută în viața lor. Eu cred că motivația este strict legată de dacă am obținut ceva în urma interacțiunii sau programului care m-a ajutat și pot să merg mai departe, pentru că văd că am obținut și atunci mi-am umplut rezervorul cu benzină și mă duc mai departe. Dar ce rol joacă renunțarea, rigiditatea în procesul de transformare? Renunțarea și rigiditatea. Depinde când renunți și depinde la ce ești rigid. Dacă renunți exact cum ai început, joacă un rol de autosabotare. Dacă renunți sub o formă de pauză, adică am făcut o perioadă, dar acum mă duc și caut și poate am nevoie de altceva, poate joacă un rol de ghidare și de susținere. Depinde la ce înseamnă renunțare completă. Renunț, nu mai fac, plec, e bine cum e viața mea așa, sau mi-am luat ce am avut de luat din partea asta și mă duc ca să experimentez și altceva. Dar mergând pe ideea foițelor de ceapă, omul poate să zică la un moment dat, băi, e prea mult, și dacă ar ajunge să spună că e prea mult din ceea ce descoperă, el înseamnă că ar rula pe un program de frică sau neputință sau așa. Un program rulează acolo, de ajunge să spună e prea mult. Cât de responsabil este din punctul tău de vedere un ghid să lucreze foarte mult pe program care în continuare va naște scenarii, nu contează, încât să nu lase pe om să identifice cauza sau să producă alte cauze?
Să lucreze pe programul e prea mult, acesta care l-ai dat ca exemplu? Sau Să să lucreze pe lucreze... evenimentul e prea mult, programul să fie că acest e prea mult, e generat de un program de neputință, frică, mai multe. Eu văd că ghidul sau omul care este lângă tine are nevoie să te poată conține și să poată să fie lângă tine fără să te pierzi într-o intensitate care e prea mare sau care e prea mult. Pentru că dacă experimentezi acest lucru alături de cineva care e acolo și care poate să fie lângă tine, tu poți să treci prin acel prea mult și să rescrii o poveste. Dar dacă tu treci singur prin acest e prea mult, cumva recreezi un ciclu din trecut care nu este susținător. Dar eu cred că ghidul are nevoie să fie lângă tine, să fie responsabil de a te susține și de a ști în ce doză și în ce formă și cât să poate să îți ofere și să ai suport. Astfel încât să evitați e prea mult. Da. Bun, am înțeles. Spune-mi, te rog frumos, acum despre citirea în aură. Care este procedura prin care ajungi să poți citi o aură și dacă fiecare om ar avea această capacitate să citească? Procedura de citire în aură este practic o meditație, adică tu intri într-o stare meditativă, se face o anumită pregătire înainte pe partea aceasta de curățarea spațiului, curățarea ta fizică, energetică, cât și partea aceasta meditativă. Intri într-o stare meditativă și prin intermediul acelei meditații înveți să devii un canal prin care curge informația de la univers către omul care vine să ceară citirea. Este ca o întâlnire de la suflet la suflet. Este o întâlnire care se produce la nivel foarte, foarte profund, ca și experiență și ca și trăire, ca ceea ce se întâmplă în timpul unei citiri și se lucrează pe o tematică sau pe o intenție sau pe un subiect pe care ai nevoie să îl explorezi. E un fel de channeling, da? Un fel de channeling, da. Și pur și simplu îți vin mesaje. Modul în care mie îmi vin mesajele și informațiile pentru persoane, prima dată se deschid imagini și transmit imaginile respective oamenilor, după care cer să mi se pună și în cuvinte pentru imaginea respectivă, ca să ajungă mai ușor mesajul la persoana care primește citirea. Am o întrebare grea, cerută. Dacă vrei să răspunzi bine, dacă nu, nu. Okay. Care este garanția mesajelor? Să știi că și eu am avut această întrebare. Și tot timpul mă gândeam, oare ce transmit eu este 100% accurate pentru omul din fața mea? De unde știu că îi fac bine și că nu îi fac rău? De unde știu că e real și că îl ajută? Această întrebare am avut-o și eu. Pot să spun, în urma sutelor de citiri pe care le-am făcut și continui să le fac, este că confirmarea pe care fiecare om mi-a dat-o în timpul citirii, cât și la finalul ei, la tot ceea ce am zis, a fost pentru mine acea garanție. Pentru că recunosc că am trecut fix prin aceste întrebări și prin acest poți da un exemplu? tumult.
O să-ți dau din ultima citire un exemplu. Venise o imagine pentru persoana cu care lucrăm. Am făcut o citire pe un atac de panică și vreau să vedem de unde, când a apărut acel sentiment prima dată și acea frică foarte mare. Și a venit o imagine în care îi spuneam persoanei, uite, eu văd că tu stai în locul ăsta, în partea cealaltă sunt doi adulți, par a fi mama și tatăl tău și se întâmplă dinamica asta. Lucrul ăsta se întâmplă într-un spațiu care arată așa. Și la finalul citirii, persoana respectivă mi-a spus, știu exact când a fost acest moment și unde a fost acest moment, ce se întâmpla și în momentul în care eu intrasem în casă și se producea scena asta între ei. Eu n-aveam de unde să cunosc informația asta. Și cumva și pentru mine fiecare citire la finalul ei este așa ca o revelație și ca să mă închin în fața universului și să zic ok, am înțeles, eu sunt aici, sunt mică, tu ești mare, îmi fac treaba și celălalt să curgă prin mine, ajunge către oameni. Atacul de panică, că ai vorbit de el, este un rezultat al unei acțiuni create în viața asta? Doar de aici? Poate să fie și din... Bun, mulțumesc. Asta dă departe sens întrebării mele care urmează și anume, vin la tine și observi că în viața 21, îi dau doar un număr, s-a întâmplat o situație care să ateste cumva motivul pentru care eu am atacul de panică. Dar mă duc la Ana 2 și Ana 2 îmi vede că în viața 217 s-a întâmplat altceva. Și întrebarea interesantă este, dacă eu rezolv prin înțelegere, nici nu contează, ce s-a întâmplat în viața 21, rezolv cumva tot ce ține de a nu mai declanșa atacuri de panică, sau e necesar ca după să iau structural și îmi tot apar și mă voi duce în viața 217 pentru că altfel nu am cum. Sau totul se duce în percepție și dacă corpul tău a simțit siguranța că ăla a fost evenimentul pe care l-ați stabilit de comun acord, el are siguranța clară că nu se va mai manifesta atacul de panică. O mare parte din tot ceea ce experimentăm are legătură cu percepția, o foarte mare parte și dacă a fost acea percepție de super siguranță și înțelegere profundă a informației în corp, este posibil să nu se mai întâmple, dar dacă nu am experimentat acea stare de siguranță și de fapt nu am repetat starea de siguranță, pentru că este ca o bază pe care tu ai nevoie să o clădești pas cu pas ca să devină mai puternică și să ai experiențe mult mai multe de stare de siguranță, știi, ca să nu te mai duci în atacuri de panică. Și deci dacă am starea asta de siguranță retrăită, este posibil să nu mai mă duc către. Dar dacă nu o am și dacă am și alte aspecte care mă duc în atac de panică, da, este posibil să mă duc și în viața 217. Îmi permiți încă o întrebare grea? Da, sigur că da. Îți mulțumesc. Să presupunem că avem două cazuri cu două persoane care au atacuri de panică. Una dintre persoane vine la terapie, află, se vindecă, iar altă persoană, acelei persoane îi se dă un cartonaș roșu cu 3 puncte pe el. Și îi se spune că dacă tu porți ăsta cu tine, tu nu o să mai ai niciodată atac de panică. Și el se vindecă. Există aceste două scenarii din punctul tău de vedere ca fiind funcționale? Categoric, dacă mintea ta crede cu adevărat în acel cartonaș roșu cu 3 puncte, te vindeci. Eu nu cred.
de exemplu. Tu nu crezi în cartonașul ăla? Nu, eu nu Ok. cred în cartonașul ăla. Mie ai putea să mi-l dai și pentru mine nu ar face niciun sens. Deloc. Dar dacă sunt persoane care cred cu tărie că acel lucru îl ajută și vor să facă asta, probabil asta e modul în care ar vedea ei că se desfășoară terapia. Am o informație. Știi că există o poruncă crede și nu cerceta, Da. care a fost înțeleasă cumva că este o limitare să nu cercetezi ca să pui la îndoială existența Domnului. Dar dacă tu crezi și nu cercetezi, atunci cartonașul ăla roșu pentru tine poate să fie tot. Dar pentru că cercetezi, ai nevoie de o convingere suplimentară. Și în același proces sunt și eu și cred că toți oamenii. Să cercetăm, să fim noi siguri că funcționează. Dar dacă n-am mai cercetat și doar am crede real, n-am scurtat tot drumul? Păi cred că partea asta de a crede real are legătură cu experiențele pe care le-ai avut până în momentul respectiv. Că tu ai un punct de referință. Corect. Și asta înseamnă că cu cât înaintăm în vârstă, cu atât cred că reducem timpul ăla pe care îl alocăm cunoașterii. Ce-ți mai bați capul cu atâtea? Pune mâna și crede sau... Dar e ușor să spunem, pentru că, așa cum ai spus și tu, ne-am adaptat diferit. Da, ne-am adaptat diferit. Ana, îți mulțumesc foarte mult pentru ce ai lăsat aici. Vreau să îmi vorbești un pic acum despre beneficiile pe care le primesc oamenii în urma programelor pe care tu le-ai realizat. Păi prima dată este partea de conectare cu corpul. Ce înseamnă conectarea cu corpul? Înseamnă că, uite, acum când stau jos, să îmi dau seama cum mă simt. Cum sunt tălpile mele în pantofi, cum îmi simt spatele, unde simt că am o presiune pe mine sau poate mă simt complet ușoară și super relaxată. Deci asta este primul lucru, conectarea cu corpul. Conectarea asta cu corpul te aduce în prezent. Adică îți aduce mintea să fie în aici și acum și nu mă mai lasă să plece în alte spații. În momentul în care te aduci în prezent, începi să acționezi pentru ce ai de făcut în acest moment. Și acționând pentru ce ai de făcut în acest moment, ești pur și simplu 100% tu cu tine și cu momentul și cu tot ceea ce este de făcut. Pe lângă partea asta este partea de liniște care se așează în interiorul tău, partea de gestionare a diferitelor emoții care te scot așa de pe linie câteodată, că înveți să le gestionezi prin intermediul respirației, prin intermediul corpului, cât și prin intermediul relaxării ghitate. Este partea de încredere care se dezvoltă și care crește în propriul tău corp, cât și în tine, ca să te duci către exterior în alte lucruri pe care le-ai de făcut. Oamenii spun că și-au îmbunătățit foarte mult somnul în urma interacțiunii dintre noi și starea de bine la nivel general. Și cel mai fain, mi se pare, în lucru cu copiii, pentru că lucrez și cu copiii de 3 ani, 4 ani până la 15 ani, am grupe cu care lucrez și este fascinant să vezi cum ei răspund imediat la toate lucrurile astea, la respirație, la întinderi, la relaxare și cum percep dinamica asta. Bun. Și unde te găsesc oamenii? Oamenii mă găsesc în Brașov. Am studioul meu de yoga pentru întâlnirile de aura reading și Reiki. Aura reading fac întâlnirile acestea pe Zoom, citirile le fac pe Zoom. Reiki îl fac și de la distanță, cât și fizic în studioul meu. Și partea asta de sunete, la fel, le fac fizic în studioul meu în Brașov. Spuneai ceva și de cursuri?
Da, cursuri de formare instructor yoga, pe care le susțin tot în Brașov. Începem în toamnă un nou program, o nouă grupă pentru formare instructor yoga. Super. Ana, îți mulțumesc foarte mult pentru că ai lăsat această informație aici în podcast, care să îi ajute pe oameni să ia o decizie mai clară, mai prezentă pentru viața lor. Îți mulțumesc și eu pentru invitație și sper că a fost de folos ce a ieșit în această interacțiune. Întotdeauna, pentru că altfel nu s-ar fi întâmplat. Mulțumesc! Mulțumesc și eu! Dragilor, vă mulțumim și vouă că ați stat până la final și ați urmărit acest episod din Podcast pentru Suflete. Vă recunosc în continuare pe toți cei care urmăriți aceste emisiuni, dar și pe cei care ați decis să deveniți membri, susținători, sponsori sau VIP ai canalului Podcast pentru Suflete. Sunt Mădălin Dumitru, vă mulțumesc pentru atenție, pe curând!